Astăzi ne vom uita la 3 oameni care au dispărut și n-au mai fost găsiți niciodată. Fraților, înainte să încep acest videoclip, aș vrea să fac o mărturisire și să vă spun că una dintre cele mai mari frici ale mele este chestia asta, să dispar. Adică gândiți-vă, băi și fete, veniți de undeva noaptea, da? Și vă duceți acasă. Sunteți singuri pe drum și pur și simplu mergi în față și la un moment dat vine din spate cineva, nu știu, îți pune o pungă pe cap, ți se întâmplă ție ceva și te răpește. Și de atunci nu se mai aude nimic de tine niciodată. Bro, nu vi se pare un scenariu cam prea creepy? Băi, frate, asta este una dintre cele mai mari frici ale mele și astăzi o să reacționăm la 3 creepy disappearances, așa puțin în engleză, you haven't heard before. Este vorba de niște dispariții creepy care sunt atât de populare, adică 100% n-ați mai auzit niciodată de aceste cazuri și sunt niște cazuri creepy. Cam asta e ideea. Hai să vedem care-i treaba. Prima dată este vorba despre Katie Mary Moulton. Let's go. Sunt chiar foarte curios față despre ce e vorba. 24 septembrie 1971. Această fată de 16 ani. Deci asta înseamnă că acum ar avea vreo aproape 70 de ani, această fată, dacă ar fi în viață. Kathy planned to attend a dance during that night in her hometown of Portland, Maine. She asked her father to drop her off on Cumberland Avenue that evening. Portland, Maine, și voia să se ducă la ceva dans. L-a rugat pe taică-su să o ducă la Cumberland Avenue. Kathy wanted to purchase a pair of pantyhose and some toothpaste before preparing for the dance. She stopped by a music store on Forest Avenue later in the day to visit a friend. She told her friend she would see her at the dance that evening, and then said she was going to walk home, which was about a mile and a half away. She was last seen walking down Forest Avenue after leaving the music store. Fix ce v-am spus eu, frate, deși că asta, înainte, era ziua respectivă când trebuia să se ducă la dans și s-a dus în oraș, nu știu ce, s-a dus la o prietenă de ei și a spus: ne vedem diseară la dans, mi-am cumpărat ce a trebuit să-mi cumpăr și după s-a dus acasă. Era distanță de vreo 1 milă până la casă, adică 1 kilometru și ceva. Și a fost câteodată văzută în drum spre casă. She was seen carrying a fix ce am zis eu, frate, cea mai mare frică. brown leather Mexican clutch purse, which contained her house key. Ci că avea, și acum explică cum... Acum explica, frate, cum a dispărut, gen ce avea pe ea. Însă n-a ajuns acasă niciodată. Părinții ei și-au dat seama că e ceva ciudat și au raportat-o. Au raportat că e dispărută. He was seen in a stolen blue Cadillac with her friend named Lester Everett, though it is possible that Kathy willingly left with him. There were reported sightings of Kathy, Lester, and another young man in a remote area of Aroostook County a few weeks after her disappearance. Hopa! Deci fiți atenți, fraților. S-ar putea ca această Katy să nu fi fost răpită sau ceva de genul și să fi dispărut de bunăvoie. Pentru că și că a fost văzută în această mașină cu prietenul ei Lester și încă un băiat și la ceva săptămâni distanță au fost văzuți iară în ceva sat de lângă, la săptămâni distanță de la dispariție. And another young man in a remote area of Aroostook County a few weeks after her disappearance. The second young man was Ronald Reed Purley. However, Lester was eventually found alone, and he claimed to not know where Kathy was. A garage employee at Fort Fairfield. Ok, fraților, și că Lester ăsta, frățiorul, ci că o fi că și ăștia erau dați dispăruți, însă poliția l-a găsit pe Lester, presupusul prieten al lui Kathy, și a zis că nu știe unde e Kathy. Și ci că un angajat de la un garaj a zis ceva, ia să vedem. County remembered seeing Kathy, Lester, and Ronald. They came to the... Ci că un angajat de la un garaj de ăsta a spus că el a văzut-o pe Kathy cu Lester și cu Ronald, adică cu prietenii ei, dar Lester ăla zice că nu știe nimica de Kathy. Băi, e ceva la mijloc. The garage to buy new tires for the Cadillac. Mamă, și că s-au dus la garaj ca să cumpere roți noi, păi și n-au camere de supraveghere să vadă. Even walking her to and from the bathroom with his hand on the back of her neck. Mamă, deci, oh my god, fraților, și că Ronald, un prieten de-al lor, o ținea pe Kathy, întotdeauna punea mâna pe ea, gen, și nu o lăsa să meargă niciunde fără să meargă și el. O fi că ăștia au răpit-o pe Kathy sau care-i treaba? Across the border on the Tobique Reserve, witnesses said they saw Lester and Kathy for a few days in September 1971, before the two went to a farm in the Mars Hill area of Aroostook County. Iar alți oameni care au văzut în septembrie 1971 pe Lester și pe Kathy. Kathy was completely distrusting of Lester and continually begged to go back home to Portland, which he refused. Kathy befriended a teenage girl who worked on the fields.
The girl said Kathy was nervous about her parents being upset with her and that they were probably looking for her. According to the girl. Ok, fraților, și că după s-au dus la ceva pământ unde au muncit și Kathy s-a împrietenit cu ceva fată și fata asta a spus, fraților, mamă, deci, bă, 100% dacă poliția l-a găsit pe Lester, înseamnă că ăsta a răpit-o și nu vrea să zică. Ci că Kathy voia să se întoarcă înapoi acasă, însă Lester zicea că nu vrea. Și Kathy era foarte, foarte îngrijorată în legătură cu părinții ei, pentru că știau că sunt supărați și știau că 100% o caută. Kathy also cried often and seemed fearful of the other men. Și că Kathy plângea foarte, foarte des. Voia să meargă acasă. Became tired of Kathy's constant complaining to go home. So on the evening of September 29th, 1971, while the other field workers were enjoying a bonfire, Lester got behind the wheel of the stolen car with Kathy in the passenger seat. And he told her that they were going for a ride. She begged him to drive her back home, but he didn't. Lester returned the next morning and said that he had dropped her off at another camp, when in reality, he had brought her back across the Canadian border to the Tobique Reserve and left her with Ronald. At the end of the potato harvest, Lester and a few others left for Florida to pick oranges. Ok, fraților, și că Lester ăsta s-a enervat foarte, foarte mult pe Kathy și a zis, hai în mașină, hai să plecăm la o plimbare. I-a zis că o să ducă acasă, dar nu a dus-o, a lăsat-o în altă parte, nu știu eu America, dar a lăsat-o în altă parte și s-a întors a doua zi fără ea, deci că a lăsat-o undeva cu Ronald ăla. He never returned to Maine, and when questioned, he said he did not know what happened to Kathy. Și după, fraților, ăla nici Lester nu s-a mai întors la fermă. Și v-am zis, Lester a fost prins de poliție și zice că el nu știe de Kathy, nu știe nimic de Kathy, dar toți oamenii cu care au interacționat au spus că, băi, tu erai cu Kathy. Lester died of cancer in the mid-1980s. Mamă, ce că Lester a murit de cancer. At the age of 35. La 35 de ani. Served time for rape and home invasion, has long been a prime suspect in this investigation. Mamă, ci că și Ronald ăsta, fraților, care a fost și la închisoare pentru niște fapte destul de rele, care a fost un suspect, a murit și el? Nu, a refuzat să coopereze. Even when he was offered immunity from prosecution if he would provide details as to what happened to Kathy. Mamă, băi, frățu, și că i-au zis ăștia de la poliție că îi dau imunitate și că îl scot afară din închisoare dacă spune ce s-a întâmplat. Și n-a zis. Băi, dar și băi operațiunea asta? Niște puști. Investigators have considered the possibility that Kathy was killed by Lester and that he left her body in the woods of Aroostook County. Mamă, deși că ei cred că Kathy a fost omorâtă de Lester ăsta și că i-a lăsat cadavrul undeva pe aici, prin Aroostook County. But this theory is unlikely. Dar nu se știe această teorie. Relatives would later verify the fact that Lester had dropped her off at their home, and they would claim that one of their relatives had harmed her. It's unknown if this is what happened. Oh my god, fraților, dar și că asta e foarte, foarte greu să se fi întâmplat, pentru că v-am zis că ăsta Lester a luat-o pe Kathy și a dus-o la Ronald și că erau ceva rude acolo de-a lui Ronald, care și ele au confirmat că Lester, că Kathy chiar a venit acolo. Bro, what? Deci unde-i Kathy? Unde-i Kathy? His family has refused to cooperate with police about familia lui n-a cooperat, deci Lester ăsta are o problemă. She died on the Tobique Reserve sometime before Thanksgiving of 1971, but they never had enough evidence to file charges against anybody or even get warrants to search Ronald's family home. Mama, frate, n-au avut destule dovezi. Se crede că a murit în 1971. Bro, ce ciudat. A hunter said he came across a skeleton in the woods near Smyrna, Maine. Mamă, în 1983, un vânător a găsit un schelete în pădure. Oh my god. Surrounded by female clothing. Oh my god, uitați-vă cu hainele astea. Investigators believe the remains were Kathy's. Mamă, și că astea erau la lui Kathy. Was unable to retrace his footsteps and lead police back to the site, however. Însă, ăsta cum îi zice, când a venit poliția, n-a mai știut unde e scheletul. Și n-au mai fost văzute oasele. Kathy was a junior at Deering High School at the time of her disappearance, and her peers said she seemed like a happy girl with no reason to run away from home. Her father died in 2017, but her mother is still alive and continues to hope for a resolution in her case. Mama ei e încă în viață. Mamă, dar câți ani are măsa, fraților? Dacă ea acum avea 70 de ani. În fine, băi, foarte trist. Ce credeți că s-a întâmplat cu Kathy? Eu zic că Lester a făcut ceva. Și Doamne ajută să fie pedepsit. A murit Lester. Să fie Ronald pedepsit. Mai departe, Mary Virginia Carpenter. Mary Virginia Carpenter was a 21-year-old girl from Texas, o fată de 21 de ani din Texarkana, care a fost dată dispărută în 1948.
48! Asta n-are nicio șansă să mai fie acum în viață. She was last seen by a taxi driver around 9:30 Ba da, are. p.m. on Tuesday, June 1st, 1948. Ultima dată a fost văzută de 1 iunie, chiar de ziua mea, în 1948, într-o joi, la ora 9:30. She left her home in Texarkana and took a train to Denton, 6 hours away. Și că a plecat de la casa ei din Texarkana și a luat un tren către Denton. Ceva localitate care era la 6 ore distanță. At the station, she took a taxi to the Texas Women's University, where she was planning to complete a summer term. She transferred from the University of Arkansas after she decided she wanted to enter. Ok, se duce la ceva universitate, fraților a încercat să schimbă universitățile. First enrolled in the Texas Women's University during the 1945 to 1946 school year. S-a dus în 1940 și până în 1946. Apoi asta practic n-a fost dată dispărută, doar a plecat de acasă și s-a dus la universitate. And then took a break from school to help her mother who had fallen ill and to save money. Mary once again enrolled in the school for the 1948 summer term, where she planned to begin training as a laboratory technician in the autumn. But she disappeared just before the summer term began. Ok, și trebuia să mai facă ceva, să devină un tehnician, chestii de facultate, însă a dispărut chiar la începutul verii, în 1 iunie. The cab driver who had seen her last. Și că ultima dată a văzut un taximetrist. Am înțeles-o greșit, fraților, nu, ea, că mi-e somn, a înțeles-o greșit, ea n-a plecat niciunde, pur și simplu acolo a stat, a avut grijă și de mama ei care era bolnavă. Și băiatul ăsta, Edgar Ray Zachary, a fost ultimul taximetrist care a văzut-o. Și că la ora 9 seara s-a oprit la Breckenridge Hall, care era ceva în campusul de studenți. Edgar stated that after she got out of the taxi, Mary approached 2 young men standing near a yellow convertible that he believed to be a Pontiac. Edgar stated that one of the men were tall and the other one was chunky. Mary approached the men as if she knew them and began to speak to them. Ok, și că când a ieșit din taxi s-a dus la 2 băieți, unul era înalt, unul era mai grăsuț și, cum îi zice, a început să vorbească cu ei ca și cum îi cunoștea, adică era foarte confortabil în prezența lor. Edgar, assuming they were just her friends, că dacă sunt prietenii ei. She never checked into her dorm in Breckenridge Hall and was never seen or heard from again after this moment. Some of Mary's former boyfriends stated she became infatuated easily and speculated that she ran away with a lover, but her family did not believe that she would leave without telling them. Ok, fraților, foarte mulți iubiți, foști iubiți de-a lui Mary spunea că ea e așa mai prostuță și că, cum îi zice, crede că a fugit cu un iubit de-al ei. Știi că e mai prostuță. M-am văzut omul la ușa mea să nu intre cineva, să nu intre Mary peste mine. Băi! Știi ce zic? Dar, da, însă familia ei nu crede chestia asta. Nu crede că Mary i-a lăsat pur și simplu. Aia zic că așa e Mary. Bă, dacă zic mai mulți, nu știu. Was very close with her family and it would just be completely. Era foarte apropiată cu familia ei, pe asta. She had previously been engaged, but broke off the relationship just weeks prior to the wedding. Deși că a fost și logodită, însă înainte de nuntă s-a despărțit. Zeroed in on her boyfriend Kenny Branham and the cab driver Edgar. Kenny passed the polygraph tests and insisted that Mary would have no reason to run away. She didn't have a lover coaxing her to run off, no jealous exes, no wishes to leave her life behind. Mamă, frate, și-au făcut testul poligraf, men, cu oamenii ăștia. Efectiv, frate, cu fostul ei iubit, cu taximetristul, testul poligraf și toți n-au mințit, adică pur și simplu și că nu s-a întâmplat nimic, adică niciunul nu i-a făcut nimic a ei și din câte știau ei că la testul poligraf te întreabă, crezi că Mary a făcut nu știu ce și tu zici ce crezi, nu zici ce e adevărat, că n-ai tu de unde să știi ce e adevărat. Și că niciunul nu știa de vreun iubit ascuns de-a lui Mary. Kenny was also the first to report Mary missing to her mother, making his involvement unlikely. On top of that, Mary was looking forward to starting her semester at college. This led investigators to conclude that she had been taken. Police shifted their attention to Edgar and learned he had a record for petty crimes and a reputation for being abusive. Ok, deci băieții, că poliția, când a văzut, fraților, că n-are niciodată asta unde să se ducă, în ce cale să se ducă, s-au luat pe Edgar, adică pe taximetrist, că avea un cazier, avea ceva acolo, chestii ciudate. He was charged with attempted rape in 1957, but the charge was dropped after the victim asked authorities not to prosecute. Edgar's wife stated he had been home with her from 10 p.m. onwards on the day Mary disappeared. But 10 years after her disappearance, his wife told police she lied to them, and her husband had not actually arrived home until 2 or 3 a.m. that night. Oh my God, fraților. Deși că nevastă sa lui Edgar
Da, deci povestea lui Edgar, o taximetrist, au zis că a lăsat-o pe aia în campus și după s-a dus acasă. Și nevastă s-a zis că da, el a fost acasă la ora 10. Însă după 10 ani a zis poliției că de fapt a mințit și că Edgar a venit acasă abia la ora 2 sau 3 dimineața. Înseamnă că Edgar i-a făcut ceva. Edgar died in 1984. Și a murit în 1984. Băgă! He was never charged in connection with Mary's case, but he remains a suspect. Although he a rămas un suspect. 100% el i-a făcut ceva dacă a venit la ora 2-3 dimineața acasă. Băi, și ci că a trecut și testul poligraf. Fraților, testul poligraf poate să fie păcălit, dar nu de... Cum zice, testul poligraf nu poate să fie păcălit, poți să păcălești ăla care îți citește testul poligraf. Știi ce zic? Testul nu are cum să fie păcălit, că e conectat la astea ale tale. Nu poți să-ți păcălești corpul, dar poți să-l păcălești pe ăla care citește. 5 people were murdered in Lovers Lanes in Mary's hometown of Texarkana. A Lovers Lane is a secluded area where people kiss or engage in sexual activity in their vehicles. This meant all 5 victims were young, around Mary's age. The crimes are believed to have all been committed by the same person. Ok, și că în locul unde, fraților, unde locuia Mary, era o chestie numită Lovers Lane, unde se duceau oamenii, se pupau, făceau chestii de-astea. Și într-o noapte 5 persoane de vârsta lui Mary au fost ucise. The murderer was never caught. It became known as the Texarkana Phantom Killer. Ah, ok. Și că, fraților, criminalul niciodată n-a fost găsit. Era un criminal în serie care se zicea Texarkana Phantom Killer. Ah, și poate și ăsta a omorât și pe Mary? Gen. Mary was actually well acquainted with 3 of the killer's victims, creating suspicion that her case was linked with these murders. Oh, și că era foarte bune. Deci Mary, ăștia erau prietenii ei într-un fel. 3 dintre ei erau prietenii ei. Dar n-au găsit nicio dovadă. Bă, n-au nicio dovadă. Bă, niciunii n-au nicio dovadă. Mamă, ci că în 1998 sau 88, 98, fraților, după 50 de ani au primit și că un pont anonim de la poliție că au omorât-o 2 bărbați, au îngropat undeva. Ha, mă, frate, băi, dar și s-astea, băi, peste 50 de ani, cine știe peste 50 de ani? The suspects were both deceased by this time, however. Toți au murit, wow. Police investigated this den based on the information, but uncovered no evidence. Dar n-au găsit nimic. Bă, frate, vă dați seama ce om rău trebuie să fii să cauți acum pe net un caz care e dispărut, să zice, alo, salut, da, știu cazul eu, a dispărut unul în 2001, știu eu, în nu știu ce țară, la coordonatele și cu abă, ești nesimțit. RIP Mary. I-a făcut ceva taximetristul ăla, frate, probabil l-a ucis, era un criminal în serie taximetristul. But her 3 cousins still hope to find closure in this case one day. Ciudat, Mary. Like Mary, Army veteran Alvin Matlock. Army veteran Elvin Matlock. Hai că avem și aici și un băiețandru. Also 21 years old at the time. 21 de ani. Spring of 1951. În 1951 a dispărut. There were a lot of theories as to what happened to him. Păi asta e, cum adică veteran? Adică, ba da, veteran la 21 de ani. Adică, a fost în război, a venit, probabil i s-a întâmplat ceva. None of them were pleasant. Alvin was last seen in Spokane, Washington, and at the time of his disappearance, he lived in a cabin on Browns Mountain in Spokane County. Mama, deci că ăsta trăia într-o cabană în pădure. Mamă, păi frățior, dacă trăiești într-o cabană în pădure... His little brother în America, frații mei. Deci, fraților, fiți atenți, cu orice ocazii pe care am vă spun, niciodată să nu mergeți în America. Băi, acolo, Doamne, ferește Iisuse Hristoase, băi, deși o să auziți asta de la mine totdeauna. Poate acum nu mă înțelegeți, când o să fiți mai mari o să înțelegeți. Nu vă duceți în America. America, niciodată în viața voastră să nu călcați acolo. Doamne, toți terminați în America, vă spun. Mamă, cică, frate, sub mai mic avea 12 ani când a dispărut și acum are 83, bro. Ai. And to this day, still hopes his brother's body is found. Și că și speră să găsească cadavrul frate. Dar unde e frate? Ce s-a întâmplat cu el? Clyde and his wife Patricia went to the inaugural missing person event hosted by the Spokane County Medical Examiner's Office in 2016. At this event, which was held to help facilitate... Ia uitați-vă, fraților, din 2016, deci în 2016, fraților, s-a făcut un dăsta cu persoane date dispărute. Ia uite, din 1950, mă, frate, cine mai găsește, ești nebun, în 2016, 66 de ani mai tărziu. Locating missing people. Nici nu știi dacă le găsești. Attendees could file police reports, submit DNA and dental records, and provide photographs of loved ones. Mamă, dar bă, ăsta chiar un clip horror, mă spit așa ciudat. Alvin had spoken to family members in March and informed them of his cabin's location.
As far as his disappearance, his family first suspected something wasn't right when Alvin didn't show up to the family dinner on Thanksgiving Day 1951. Ok, a fost Thanksgiving, o chestie foarte importantă în America, și Alvin nu a venit și atunci și-au dat seama că e ceva ciudat. His worried mother drove to his cabin on Brown Mountain to find the cabin empty and both of his vehicles gone. Mama, ce că el avea două mașini și nicio mașină nu era. Ok, înseamnă că erau mai mulți oameni care are unul să conducă două mașini. The family was told by a neighbor that he had quietly packed up and gone to Alaska. Clyde and other family members What? S-a dus în Alaska, ce că i-a spus un vecin. believed this for a while, mostly because they wanted to. But as the years passed and there was no contact from Alvin, it became clear he was not in Alaska. Mamă, deci, ci că ăia n-au mai băgat de seamă. Efectiv, au zis, ăla s-a dus în Alaska. Dar după ce au trecut ani și-au dat seama că ăla de fapt n-a fost în Alaska. Bă, poate a făcut ceva vecinul ăla. Story going around was that Alvin was having an affair with a married woman and had got into a fight with the woman's husband when he found out about what was going on. Ok, deci cu o altă teorie, care nu știu pe ce e bazată, ci că ăsta era amantul unei femei măritate, s-a certat cu soțul ei, s-a întâmplat ce s-a întâmplat. Some people believe that the woman shot Alvin during the scuffle, with reports from alleged neighbors saying they heard his cries for help, and that the couple just likely let him die. There was no body ever found. Băi, deși că și erau acolo, se certau, dar cum a ajuns soțul lui aia la el acasă, ci că s-a auzit o împușcătură, s-a auzit plânsete. Și de-aia, băi, au dispărut cele două mașini pe care le avea, de 100% sunt mai mulți oameni implicați în chestia asta, dar nu înțeleg cum. Police investigated these claims, but with no body, they couldn't make any. Dar n-au avut, ăștia n-au dovezi la nimica, băi. N-au avut cadavre, n-au avut ce să facă. Alvin ever having lived in Alaska. Dar nimeni, ăsta n-a locuit niciodată în Alaska. According to family, Alvin was a loner and a big outdoorsman. Și că Alvin era loner, ok, asta dă cam cazul peste cap și că îi plăcea să stea singur. Moving to Alaska wouldn't be that far-fetched. Și că și-a zis că dacă se muta în Alaska nu era o chestie chiar atât de wow, că el era de ăsta să stea singur în pustietate. Alaska wouldn't really be that far off from the lifestyle that he was living in his cabin on Brown's Mountain. Still, with no records of Alvin living in Alaska and the complete cease of contact from Alvin's end, it still just doesn't add up. Nu se știe, fraților. Efectiv, nu există nicio dovadă că ar fi locuit în Alaska. Some suspicion was also placed on the neighbor, who reported that he moved to Alaska. Patricia Matlock had done some detective work of her own. Patricia Matlock este un detectiv care a vrut să inspecteze casul lui Alvin. Hai să vedem ce a aflat sora noastră. Trying to find new leads and track down possible witnesses, but it was all to no avail. N-a găsit nimic. Person event back in 2016. All Clyde could do was hand over some photographs of his brother and provide his DNA, in the hopes that someday his brother's remains would be found and identified. Da, și s-au întâlnit doar la cea adunare în 2016 și fraților, nu s-a găsit niciuna dintre ele. Fraților, care vi se pare cea mai horror? Bă, sincer să vă spun, cea mai horror mi se pare a doua. Băi, a doua mi se pare cea mai horror. Știi ce zic? Adică aia cu fata aia care a fost cu taximetristul, adică e direct luată din filmele horror. Scrieți la comentarii care vi se pare vouă cea mai horror.